Salut! Vreau să vă prezint blocatorul de volan pentru Megane 2 și principiul lui de funcționare. Acest blocator vine montat într-o piesă metalică pe coloana de direcție a mașinii, iar această limbuță metalică blochează volanul. Întreg ansamblu este prins de coloană prin acest șurub special cu cap Torx, dar care are filet invers, iar pentru a-l desface lacătul trebuie să fie pe modul de blocat. În acest moment este pe modul blocat și nu ne permite să scoatem acest șurub și implicit să demontăm întreg ansamblu de pe mașină, de pe coloană. În această situație, dacă partea electronică s-a defectat, singura șansă pentru a-l aduce în modul deblocat este prin spate, prin acest capac, să desfacem acest capac, să avem acces la partea mecanică. Mare grijă însă când desfacem acest capac, pentru că întreg ansamblul are un nivel de securitate. Avem această piesă de plastic care stă în tensiune datorită unui arc intern în capac. Ea este prelungită până în acest punct unde blochează un cuib percutor. În momentul în care vom desface capacul, chiar și 1 milimetru dacă această piesă se va deplasa în afară, acest cuib percutor va declanșa și va bloca definitiv această piesă metalică și nu vom mai putea desface ansamblul de pe coloana de direcție. Ca să desfacem capacul din spate, fără a declanșa acest cuib percutor, va trebui să ținem presat în această piesă și în partea superioară a capacului, astfel încât să nu se deplaseze în exterior, arcul intern să nu împingă spre exterior nici măcar 1 milimetru. Voi încerca să țin această piesă pe poziție. Eu capacul a trebuit să-l distrug pentru a-l putea desface de pe mașină. Situația este mult mai complicată când îl aveți deja montat pe mașină. Eu țin în continuare presiune pe această piesă de plastic pentru a ne declanșa. În acest moment avem acces la partea mecanică și vom putea debloca manual și în acest moment vom putea scoate acest șurub cu cote diferite. Uitați, are cote diferite pe întreaga lungime și de aceea nu îi se permite să iasă în momentul în care el este blocat. Avem această piesă care nu ne permite să le extragem decât în modul de blocat, care este așa. Ce mi s-a întâmplat mie? El a fost blocat, partea electronică n-a mai funcționat, a fost în această situație, iar în momentul în care pe mașină am încercat să scot capacul, acesta este într-o poziție foarte dificilă, în momentul în care l-am desfăcut, nu am fost atent și nu am știut de prezența acestei piese și în momentul în care această piesă s-a deplasat de întreg ansamblu metalic, chiar și 1 milimetru, acest cuib percutor a declanșat. În acest moment, piesa metalică este blocată definitiv în coloana de direcție. După cum vedeți, nu se mai poate acționa nici măcar manual.
Eu am extras întreg ansamblu, iar după cum vedeți, aceasta este piesa la care trebuie să fiți atenți. Are și un arc care o ține în tensiune. Și în acest moment, chiar dacă trag, această limbă metalică este blocată definitiv. Singura șansă pe care o mai aveți și pe care am avut-o, aceasta este poziția în care stă pe mașină, a fost să am acces în această fantă, unde este piesa de plastic, suport a cuiului declanșator, percutor. Nu avem acces pe această față a piesei, pentru că ea vine prinsă în coloana de direcție. A trebuit să împing această piesă. Ea nu a sărit definitiv, a ieșit în acest lăcaș. Problema în acest moment este cuiul declanșator, care este în partea de jos și nu avem cum să-l ridicăm, de vreme ce asta e poziția pe mașină. Am fost nevoit să desfac întreaga coloană de direcție, să o rotesc 180 de grade, astfel încât cuiul percutor să meargă în jos. Și după câteva lovituri bune, cuiul a sărit și am putut extrage piesa metalică din coloană și restul ansamblului. Aceasta este zona în care cuiul percutor ajunge și blochează componentele metalice. Acum să ansamblăm blocatorul. Recomand renunțarea la aceste piese, a cuiului percutor și a piesei acestea de plastic care îl ține. Ele vin montate așa, arcul în piesă, iar cuiul percutor are și el o gaură, cam până la jumătatea lungimii lui, în care stă acest arc. Intră aproape tot în această piesă, iar poziția lui este așa. Dacă se renunță la acest cui percutor, recomand să se renunța și la această piesă care îl blochează. Nu-și mai are sensul. Într-adevăr, nivelul de securitate a ansamblului va scădea, dar îmi imaginez că cine are de gând să fure o mașină, nu cred că va ajunge aici, va scrie o cartelă nouă și asta e tot. Eu voi renunța la aceste piese, pentru că mai devreme sau mai târziu vor crea probleme. Forumul Renault din România este plin de oameni care au avut probleme cu acest blocator. Cei mai norocoși au putut să scoată acest șurub, fiind blocat pe deschis. Eu, din păcate, l-am avut blocat pe închis, volanul fiind blocat. Și implicit, nici acest șurub nu a putut fi extras prea simplu. De aceea recomand, atât timp că puteți să scoateți această piesă, scoateți-o, renunțați la aceste componente și montați-o la loc. În spatele acestui capac avem partea electronică care comandă acest motoraș. Această piesă de plastic are în capătul ei un magnet și sub acel magnet, nu știu dacă se observă, este un senzor Hall, un senzor de prezență. Cu această piesă, partea electronică, prin intermediul acestei piese, partea electronică știe dacă ansamblul este retras sau împins, deblocat sau blocat. Dacă apare o neconcordanță în ceea ce UCH-ul comandă și piesa acesta răspunde, vom avea mesajul cu steering lock or steering not lock. Pentru a pune întreg ansamblul la loc,
vom pune partea mecanică în lăcașul ei. Vom ajusta această rotiță. Și pentru a o pune pe poziție va trebui să dăm această piesă la o parte puțin. Aceasta este poziția corectă. Va trebui să mai desfac puțin din această rotiță dințată. Da, aceasta este poziția. După cum observați, în această zonă, momentul în care este pe descuiat, se rotește în acest sens, piesa aceasta a coborât și transmite senzorului Hall prezența de descuiat, iar pentru încuiere, această piesă se va ridica, motorul se va roti în acest sens și cele două piese se vor alinia. Pentru a putea introduce șurubul de prindere, ansamblul trebuie să fie în poziția deschis. Astfel, calea de acces pentru acest șurub va fi liberă. Și la final montăm capacul. Piesa metalică este retrasă pentru a putea pune șurubul de prindere.